În urmă cu mii de ani, la poalele muntelui Urliga trăiau în pace și înțelegere păstori de pretutindeni. Într-o noapte târzie de toamnă, barbarii i-au prădat și alungat din sat, iar Zina, fecioara cu părul bălai, s-a urcat la cer neprihănită, lăsând în loc un izvor, care i-a ajutat pe cei ce au mai rămas să-și facă vatră nouă, locul unde avea să fie Jijila. Așezare rurală de tip mare, comuna Jijila este situată în nord-vestul județului Tulcea, la 69 de kilometri de municipiu, pe drumul european E87, iar în componență două localități rurale, Jijila și Garvân. În anul 1888 se construiește primăria, care vede zorii mileniului 3 complet refăcută. Biserica satului poartă hramul Sfântului Gheorghe și al Sfântului Dumitru. Este construită în anul 1859 de maestrul Alexie cu ajutorul localnicilor și îndrumarea preotului Mihai. În timp, locașul de cult a suferit transformări și reparații în urma marilor conflagrații. Catapeteasma este făcută la vânătorii de neamț. Ea este din lemn de stejar sculptat manual. Lucrare de o valoare inestimabilă, asemenea stranelor și a celorlalte obiecte din acest vechi lăcaș de cult. Oamenii și-au regăsit liniștea și împăcarea în toate timpurile la biserică, astfel încât, dovedindu-se neîncăpătoare în perioada 1996-1998, s-a construit o prelungire cu stâlpi de susținere. Pictați în totalitate, ci dau un aer aparte, regăsim aici un adevărat calendar al sfinților martirizați pe teritoriul Sciției Minor, unicat în România. La biserică, în zi de sărbătoare sau la slujbele curente, oamenii satului vin primeniți, cu haine și suflet curat, pentru a primi binecuvântarea și a se regăsi în casa Domnului. Aici se păstrează acel creștinism de origine apostolică ce urmează peste timp splendoarea romanității și profunzimea credinței ortodoxe în ceea ce istoricii lumii numesc miracolul românesc. Obiceiurile sunt păstrate cu sfințenie, astfel încât taina botezului îți umple sufletul de bucurie, fie că ești sau nu om al locului. Acesta este începutul. În curtea bisericii vom regăsi un monument ridicat în memoria eroilor neamului căzuți pe câmpul de luptă pentru ideea de libertate și suveranitate a statului român. În nordul comunei Jijila urmează a se construi o nouă biserică cu hramul Sfânta Treime. Lucrările au început în anul 2001 ca o necesitate, ca urmare a creșterii numărului de locuitori din aceste ținuturi. În 2002 s-a pus piatra de temelie, iar în 21 iunie 2003 s-a sfințit, fixându-se locul unde se va afla altarul. Comuna, cu o suprafață de 11.000 de hectare și o populație de circa 5.600 de locuitori, are 2 grădinițe și 2 școli. La Jijila este singura școală în județ unde s-a reînființat ciclul gimnazial, fenomenul de abandon școlar fiind practic inexistent. Alte 2 școli noi, construite cu fonduri europene, niște spații largi, moderne, luminate și încălzite corespunzător, urmează să își primească elevii.
Centrul de documentare și informare funcționează permanent, este bine utilat și își dovedește utilitatea prin prezența elevilor de toate vârstele în număr mare. Activitatea culturală se desfășoară într-un cămin cultural ce suferă transformări, încercând să se adapteze noilor coordonate. Tinerii comunei păstrează încă tradițiile și obiceiurile moștenite de la cei mai în vârstă, de la cora satului, care a adunat toată suflarea în centrul localității, unde se gătea pământul cu nădejde în pas de geampara, zvât sau fedeleș, până la dansuri stilizate în pas cu modernitatea. Sănătatea populației este atent monitorizată de cadre specializate. Dispensarul este dotat cu tot ceea ce permite investigarea pacienților și îndrumarea lor către specialiști strict pentru afecțiunile personale. Gospodăria tradițională se înscrie în specificul celorlalte așezări de la Dunăre, cu o curte închisă de factură agro-pastorală. Dacă Vatra Veche, nucleul inițial s-a grupat în jurul bisericii, unde sunt amplasate majoritatea instituțiilor publice, dezvoltarea în timp s-a făcut în baza unui plan de sistematizare, cu străzi drepte și case aliniate la drum. Regăsim aici, într-o ambianță perfectă, gospodăria tradițională și gospodăria modernă. Bătrânii locului păstrează încă în locuințe obiecte lucrate în casă manual, din lână colorată, natural. Jijila este prima localitate rurală racordată la gaze naturale, element de modernitate și civilizație ce conferă confort. Așezare rurală de tip mare, comuna Jijila este amplasată pe unități geomorfologice ale Dobrogei de Nord. Vom regăsi aici ultimile ramificații ale munților Măcinului, zone umede specifice lungii Dunării, și de la est la vest, comuna va fi străbătută de pârâul Jijila. Condițiile naturale de sol, climă și relief sunt favorabile dezvoltării agriculturii cu componentele sale de bază, cel vegetal și cel zootehnic. Fermele particulare se modernizează continuu, pregătindu-se pentru integrarea în Uniunea Europeană, cu utilaje performante și dotări specifice. Întreprinzători din comună au dezvoltat și industria confecțiilor, asigurând locuri de muncă și obiecte de vestimentație la un preț de piață competitiv. Zăcămintele de caolin și pământuri colorate au permis deschiderea unei cariere în localitatea Garvăn, cu dotări specifice unei mari locații de acest tip. Industria de morărit și panificație este prezentă în zonă printr-o unitate complexă cu bandă continuă. Aici se scrie povestea pâinii, de la bobul de grâu până la miezul cald de pâine, cu tot soarele Dobrogei și istoria străbunilor strâns în el. Sunt produse aici circa 10.000 de produse zilnic, produse de patiserie cu ingrediente naturale, gustoase ca la mama acasă. Unitatea se dezvoltă continuu pe măsură ce piața absorbe produsele ei. Localnicii beneficiază de un comerț civilizat în mini-marketuri care au de toate.
Săptămânal, târgul le oferă posibilitatea să cumpere produse la prețuri accesibile într-o atmosferă unică pe care o regăsești doar în aceste zone rurale. Cei mai în vârstă își duc recolta în hambare, în timp ce tinerii își petrec orele de relaxare în lumea jocurilor pe calculator sau povestind la o cafea în cluburile din comună. Turistul care dorește să trăiască aventura cunoașterii de la începuturi până în zorii mileniului 3 poate face excursii pe munte, aici unde biodiversitatea deosebită, cu specii ocrotite de lege și declarate monumente ale naturii, cu aerul puternic ozonat, îți dă o stare de bine rar întâlnită. Unicitatea locului este dată de interferența arealelor de tip pontic cu cele submediteraneene și centrale europene, prin prezența a numeroase specii, relicte și endemice ce fac din zonă un context spațio-temporal în care se exprimă deopotrivă Europa și Asia. Turistul se poate odihni și relaxa la cabana de la ieșirea din localitatea Garvan. Poate încerca senzații tari cu deltaplanul, poate vizita monumentul eroului necunoscut. Pe dealul din apropiere se construiește o mănăstire supranumită firesc din Ogeția, cu hramul Izvorul Tămăduirii. Prin râvna și dăruirea ctitorilor, familia Chiriță Viorel din Igebrătianu s-a pus în 2004 piatra de temelie. Aici viețuiesc 5 călugări care duc viață de obște, orânduiți de starețul Filimon. Oamenii vin aici în număr mare, cuceriți de unicitatea și frumusețea deosebită a locului. La marginea satului Garvan, pe insula Bisericuța, pot fi vizitate ruinele cetății din Ogeția, construită în timpul domniei lui Diocletian, pe urme de locuire getică preromană și romană timpurie. Ea a îndeplinit funcția de fortificație romană, aici fiind cantonate formațiuni militare. Zidul principal are un aspect masiv, cu o grosime de 3 metri, întărit cu turnuri de apărare. Bazilica din mijlocul cetății este cea mai veche de pe teritoriul României. Călătorul ce va străbate aceste ținuturi va rămâne uimit de varietatea vetrei nord-oprogene, cu mileniile ei de istorie și minunea devenirii în zorii mileniului 3. Între tradiție și modernitate va trăi cu intensitate magia specifică locului, magia trecutului și a viitorului, într-un prezent unic.